Iubită familie îndurerată, iubiți frați, surori, prieteni de aproape și de departe, dorim ca Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare dintre dumneavoastră. Dorim ca Dumnezeu în seara aceasta să mângâie familia Cuțan, Dumnezeu să-i îmbărbăteze și aș vrea în seara aceasta să le spun că mama lor, sora noastră Marcica, va fi pentru ultima seară când ochii noștri o vor mai putea vedea. Și pentru copiii ei, pentru nepoți, e o seară de durere, e o seară în care lacrimile curg din ochii a tuturora, dar aș vrea să fie și o seară de bucurie, căci va fi ultima seară când ei o vor vedea. Și avem nădejdea revederii, că într-o zi ne vom reîntâlni cu cea care a fost mama lor și sora noastră, Dumnezeu să fie slăbit. Și dorim ca Dumnezeu să binecuvinteze strângerea noastră în seara aceasta. Doresc ca Dumnezeu să fie binecuvântat și aș dori ca Cuvântul lui Dumnezeu și în seara aceasta să ne vorbească nouă tuturora și să înțelegem căci fiecare dintre noi suntem trecători. Fiecare dintre noi trăim o vreme aici pe pământ, dar vine ziua sau vine vremea când trebuie să părăsim acest pământ, dar nădejdea noastră este că într-o zi ne vom reîntâlni cu cei dragi care ne-au fost părinți, ne-au fost bunici, poate ne-au fost copii sau ce au fost ei. Dumnezeu să fie binecuvântat. Aș vrea pentru început să citesc doar 2 versete și am să încerc să fiu cât de scurt. Spune cuvântul lui Dumnezeu în cartea Înțeleptului Solomon, cartea Eclesiastului, capitolul 7. Aș vrea să citesc versetul 2 și versetul 3. Spune cuvântul lui Dumnezeu în felul următor. Mai bine să te duci într-o casă de jale decât să te duci într-o casă de petrecere, căci acolo ți-aduce aminte de sfârșitul oricărui om. Și cine trăiește își pune la inimă lucrul acesta. Mai bună este întristarea decât râsul, căci prin întristarea feței inima se face mai bună. Parcă fiecare dintre noi am vrea să privim la aceste ultime cuvinte pe care le spunea înțeleptul Solomon. Prin întristarea feței a inimii, prin întristarea noastră, prin ceea ce purtăm noi, suferința și durerea pe care o avem în inima noastră, ne spune el, vine cu cuvântul acesta și zice, inima se face mai bună. Și noi ca oameni parcă nu înțelegem lucrul acesta. Vii unde plângi, unde sunt lacrimi, unde sunt amintiri și cred că fiecare dintre copiii surorii Marcica deapănă și-o depănat momente atât de frumoase, poate mai puțin frumoase sau poate neplăcute din viața lor pe care le-au petrecut împreună cu mama lor. Își aduc aminte fiecare dintre ei de cea care le-a fost mamă și vine acum cuvântul lui Dumnezeu prin toată această durere, prin toată această suferință, inima se face mai bună. Și aceasta o face Dumnezeu. Și El ne face în seara aceasta să înțelegem că fiecare dintre noi am vrea în seara aceasta să știm și să fim conștienți că suntem trecători. Și Dumnezeu ne îndeamnă pe fiecare dintre noi să ne pocăim. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Haideți cu toți împreună să ne ridicăm pe picioare și am vrea ca, printr-o rugăciune prin fratele Nicu Cuțan, să cerem ajutorul și binecuvântarea lui Dumnezeu. Mulțumim, o Doamne, pentru că ne-ai binecuvântat cu sănătate și viață, o Doamne, și în seara aceasta am putut intra în locul acesta de jale, o Doamne, slăvit să-ți fie numele Tău, Doamne.
Stăm înaintea Ta și Te rugăm frumos, o Doamne, binecuvintează, o Doamne, prezența noastră în locul acesta. Amin, Te rugăm. Mă rog în mod deosebit, o Doamne, pentru familia îndurierat, o Doamne Dumnezeule. Pentru cei prezenți de aproape și pentru cei de departe, Te rog, mângâie fiecare, Doamne, din parte, Doamne. Mă rog pentru cuvântul din seara aceasta, o Doamne, lasă o ușă de cuvânt care să mângâie inimile întristate, o Doamne, care să ridice pe cei, o Doamne, care scăzuți, o Doamne. Mă rog pentru cântarea de laudă, o Doamne, lasă Tu binecuvântarea Ta și harul Tău peste părtășia noastră din seara aceasta. Te rog, binecuvintează în continuare, o Doamne, și ajută-ne să rămânem încrezători, că într-o zi ne vom vedea cu cei plecați la Tine. Amin. Amin. Am vrea ca corul să se pregătească din nou să laude pe Domnul cu o cântare, apoi sora Lăcrămioara Onofrei va lăuda și ea pe Domnul cu o cântare. Mă rog ca să înaintez
Mă duc să-mi iau o harfă nouă și o altă carte de cântări și un alt veșmânt de cununie spre ziua dulcii așteptări și un alt veșmânt de cununie spre ziua dulcii așteptări. Am să mă întorc când tot pământul de grâul sfânt va fi învărzit și cerul nou va fi veșmântul ospățului sărbătorit și cerul nou va fi veșmântul ospățului sărbătorit. Atunci cu mâinile slăvite vom legăna cerești finici, înălțând spre zări nemăluite cântările începute aici, înălțând spre zări nemăluite cântările începute aici. Mă duc numai puțin deoparte să odihnesc un ceas apoi. În dimineața fără moarte cu Domnul voi veni la voi. În dimineața fără moarte cu Domnul voi veni la voi. Călători spre veșnicie. Se duce timpul ca un sunet și anii nu se întorc înapoi. Mai târziu sau mai devreme, rând pe rând, plecăm și noi. Vom lăsa aici în lume tot ce am strâns cu atâta trudă. Pleca vom cu pumnii goi. Nu vom lua nimic cu noi. Unii pleacă din pruncie, alții pleacă mai târziu, lăsând lacrimi în gene, plânset mult după sicrii. Și dacă viața aceasta este scurtă, trecătoare, haideți ca să medităm puțin la viața viitoare, la viața cea eternă, la viața fără apus, unde împărat și domn este chiar Hristos, Iisus. Sau să medităm puțin la viața după moarte petrecută în veșnic chin, unde-i scrâșnetul din dinți, unde nu găsește alin. Fiindcă nu toți care mor îi întâmpină Hristos. Cei mai mulți coboară în jos, înspre iadul fioros. Dragul meu, iubit prieten, care auzi vocea chemării, nu știi anul, nu știi ziua, nu cunoști ceasul plecării. Nu cunoști acel moment plin de teamă și sfios când în fața ta va sta somnul morții fioros. Dacă vrei în clipa aceea să treci pragul bucuros, plin de pace, de nădejde, liniștit, zâmbind voios, chiar acum, în clipa asta, predai viața lui Hristos. Pocăiește-te acum până încă mai ești viu, până inima-ți mai bate, până
nu e prea târziu. Domnul slavă stă și așteaptă să te întorci din drumul tău, să lași lumea păcătoasă, să renunți la tot ce e rău, să-i slujești cu dăruire cât ești tânăr, viguros, dacă vrei ca veșnicia să o petreci lângă Hristos. Căci și așa, viața aceasta este scurtă, trecătoare, e ca o lacrimă în ocean, pe lângă viața viitoare. Dacă ai înțeles mesajul care azi s-a transmis, atunci când vei trece pragul, te va întâmpina Iisus. Te va întâmpina să-ți șteargă de pe obrazul ofelit lacrimile care au curs. Să-ți spună, bine ai venit! Te va întâmpina tot cerul cu alai, cu sărbătoare, bucuroși că a sosit un erou ce-a biruit jos în lupta cea din vale. Vei fi fermecat atunci de splendoarea cea divină. Să te plimbi pe străzi de aur? Să stai veșnic în lumină? Tu ce ai fost aici cândva, un micuț bulgăr de tine, călător spre veșnicie. Viața trece ca un vis. Vino astăzi la pocăință și vei ajunge în paradis. Amin. Și am căutat, fie prin cuvinte sau prin prezența noastră aici, să le fim o mângâiere. Poate cuvintele nu au fost suficiente, însă cred că cuvintele împrejite cu prezența noastră ajută. De aceea, dragă familie Cuțan, aș vrea ca și în clipele acestea să nu disperați, să fiți oameni descurajați, ci să căutați în continuare încrederea voastră să rămână în Domnul. Mi-am adus aminte de multele care au fost în satul Frumoasa, pe vremea când eram aici. Mi-am adus aminte de sora Maricica, de cele întâmplate în satul acesta. Însă, în seara aceasta, suntem într-un moment unde Domnul a luat hotărâre să o ia acasă. Poate unii spun, e prea devreme. Desigur, copiii pot să spună lucrul acesta, e prea devreme. Poate mai putea să stea. Sau unii spune că e prea târziu. Știți ce? Un snop strâns la vremea lui. La vremea lui. Nici prea devreme, nici prea târziu. Hotărârea aceasta nu poate lua omul, ci o ia Hristos Domnul. De aceea, îl vedem pe Iov în capitolul 5, văzându-și bogăția pusă la loc, văzându-și sămânța pusă la loc, la locul potrivit, vine în versetul 26 și spune, vei intra în mormânt la bătrânețe, ca snopul strâns la vremea lui. Iubită biserică, care suntem aici în seara aceasta, eu cred că niciodată Dumnezeu nu ar greș. El și seara aceasta, și în situația aceasta, El este în control. De aceea, mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să rămânem credincioși Lui. Aduceți-vă aminte de acea situație din Scriptură, când cei trei tineri în fața lor li se spune în felul următor. Încingeți cuptorul de 7 ori. În seara aceasta aveți un cuptor aprins. Încingeți aici. O inimă care plânge. Însă ei au spus, indiferent de ce se va întâmpla, fie că cuptorul încins, fie că noi vom ajunge în cuptor, noi vom rămâne credincioși lui Dumnezeu. Vă rugăm, ne rugăm pentru voi,
ca în continuare viața va merge înainte, însă voi să rămâneți credincioși Domnului. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Efectiv, moartea s-a despărțit trupul acesta de suflet. Iubiții Domnului, a fost un timp când sora Maricica a trebuit să-și facă lucrurile cum trebuiau. A avut un timp în care să se apropie de Domnul. Vedeți, noi mergem în oraș la cumpărături și când vrem să ne întoarcem spre casă, noi știm că ajungem la acasă, acolo unde locuim. Și avem certitudinea aceasta că ajungem în casa noastră, acolo unde toate lucrurile sunt în regulă, toate puse la punct, puse de noi, așezate de noi. V-ați gândit că și sufletul trebuie să ajungă la locul lui? Trupul acesta ajunge în mormânt, în pământ. Sufletul nostru, să spun trebuie să ajungă în cer la Tatăl. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem în perioada aceasta, când suntem pe pământ, să căutăm să așezăm lucrurile în așa fel, ca sufletul nostru să ajungă în cer la Tatăl. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Să ne dea putere. Nu este ușor a lupta, a merge înainte. Însă știu un singur lucru. Atunci când credinciosul, omul, stă în prezența Domnului și cere ajutor de la Domnul, Dumnezeu vine în ajutorul lui. Și eu cred că în seara aceasta, în dreptul nostru a tuturora, dacă este dorința aceasta, să punem la loc potrivit sufletul și vom căuta să ne dăm tot interesul, să știți că Dumnezeu este Cel care vine în ajutorul nostru. Pentru că va veni o zi când e prea târziu. Va veni o zi când nu mai putem face absolut nimic. Și aduceți-vă aminte de bogatul și Lazar. Ar fi putut face ceva în timpul cât ei au fost pe pământ. Bogatul ar fi putut face ceva. N-a făcut nimic. Când el a vrut să facă ceva, n-a mai putut face. De aceea avem timpul acesta, vremea în care noi trăim, să ne ajute Dumnezeu să ne gândim și în partea aceasta spirituală a sufletului. Dumnezeu să ne binecuvânteze, Dumnezeu să ne întărească. Și toți împreună, fie că sunt cei care sunt credincioși sau necredincioși în locul acesta, aș vrea să ne oprim în loc. Cum știm să ne facem pentru casa noastră, pentru familia noastră, lucrurile bine, haideți să ne gândim și din partea cealaltă, că toate lucrurile trebuie așezate bine în viața noastră. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Mă limitez la aceste gânduri, rostim peste noi, peste familie în continuare, Dumnezeu să lase binecuvântare și înviere. Amin. Viața aceasta e scurtă, parcă e numai un vis, clipă de clipă e luptă, de acum profetul a zis, bucură-ne cazuri și boale, în ea tu vei întâlni, însă în cerul e așa
Vreau să citesc un verset din Evanghelia după Luca, capitolul 16, versetul 25. Fiule, a răspuns Avram, adu-ți aminte că în viața ta te-ai luat lucrurile bune și Lazar și le-a luat pe cele rele. Acum ai și el este mângâiat, iar tu ești chinuit. Dragii mei, frați, surori, prieteni, consăteni, familie îndoliată, vreau să am un mesaj scurt pentru fiecare dintre noi. Biblia spune că a existat cândva un om bogat care îi plângeai de mită. Și spune Biblia că a murit amândoi, că mor și săraci și mor și bogați. Și dincolo lucrurile s-au inversat. Și spune Biblia că bogatul s-a rugat și a adus aminte că există un Dumnezeu și a îndreptat privirea spre cer și a făcut o rugăciune. Probabil era creștin, se lăuda cu Dumnezeu, că s-a rugat frumos la Avram și a zis, Părinte Avrame, era religios. Și Dumnezeu confirmă Avram, confirmă și spune, Fiule, interesant, face o rugăciune, Părinte, fie-ți milă și trimite-l pe Lazar, acum îl vedea pe Lazar, să-și moaie vârful degetului în apă, să vină să răcorească limba, căci grozav sunt chinuit în văpaia aceasta. Care erau lucrurile bune pe care le-a ales bogatul? Bogăția, averea, opulența, luxul. Oare astăzi oamenii nu văd la fel? Lucrurile bune te reprezintă atunci când ești bogat, când ai un nume, când ai monopol financiar. Dar dincolo se vor schimba. Și interesant spune Avram, săracul ăsta e mângâiat pentru că el și-a ales lucrurile rele. Care au fost pentru sărac lucruri rele în ochii lumii, dar bune în ochii lui Dumnezeu? Spune Biblia că săracul ăsta l-a ales pe Dumnezeu. Că a ajuns în sânul lui Avram, care simbolizează raiul lui Dumnezeu. Nu cumva astăzi pentru oameni Dumnezeu, pocăința e un lucru rău? Lucru rău. Și oamenii văd diferit. Spune Biblia că săracul acesta mai avea o problemă, mai ales a acceptat să aleagă, a acceptat ceea ce Dumnezeu i-a oferit. Un alt lucru rău pe care bogatul, săracul l-a acceptat a fost sărăcia. Uitați-vă, pentru oameni sărăcia e un lucru rău. Bogăția e un lucru bun, dar pentru Dumnezeu sărăcia te poate apropia de Dumnezeu. Câți oameni nu s-au depărtat de Dumnezeu când s-au îmbogățit? Eu aș vrea în această seară să ne apropiem de Dumnezeu, oameni buni. Și niciodată bogățiile pământului să nu ne despartă de Domnul. Un alt lucru, rău în ochii lumii, dar bun în ochii lui Dumnezeu. Suferința, boala. Biblia spune că săracul acesta avea o bubărea pe el. Stătea probabil acolo în sărăcia lui și doar câini veneau și elingeau bubele. Oare astăzi în ochii lumii bolile, suferința e un lucru rău? Dar vreau să vă spun că suferința în ochii lui Dumnezeu este un mod prin care ne modelează Dumnezeu caracterul. Am cunoscut oameni duri, oameni răi, când erau sănătoși. Și când Dumnezeu a îngăduit o suferință, așa au devenit ca niște miei, așa de blânzi. În localitatea de unde vin, era un om puternic, 2 metri, cu cuțitul în mână umbla. Și a dat un cancer peste el și stătea soția lângă el și din zmeul acela era un miel. Se uita soția la el și spunea, Ioane, unde-i cuțitul de altă dată? Unde-i pumnul de altă dată? Ce face suferința? Oameni buni,
prin suferință, Dumnezeu mi-a dăruit cele mai frumoase cântări, cele mai frumoase versuri de poezie. Suntem chemați în această seară, dacă vrem să avem parte cu Dumnezeul veșnicie, să acceptăm lucrurile care par rele în ochii lumii, dar sunt bune în ochii lui Dumnezeu. Primul lucru, Dumnezeu, pocăința, e un lucru bun, ne apropie de Domnul, ne ajută să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu. Al doilea lucru, chiar dacă suntem săraci și poate nu avem bani când ne-ar trebui, să ne îmbogățim din punct de vedere spiritual, să ne ajute Domnul. Și în al treilea rând, dacă trecem prin suferință, prin încercări, să-i mulțumim lui Dumnezeu și pentru încercări. Nu v-ați despărțit de mama. Ea este în siguranță. Într-o zi vă veți întâlni cu mama. Eu mă voi întâlni cu tata. În urmă cu o lună de zile am despărțit de unul dintre cei mai buni prieteni ai mei. Și durerea a fost mare, că a murit instant, deodată, și n-am avut timp să vin, să-l văd. Eram operat în Germania și el era mormântat. Dragii mei, tabloul pe care îl vedem în seara aceasta aici este glasul lui Dumnezeu care ne cheamă la pocăință. Că suntem trecători. Cum vom sta în fața lui Dumnezeu dacă în viața aceasta nu ne cercetăm și nu ne întoarcem la Dumnezeu din toată inima? În încheiere, vreau să citesc o poezie. Fiți atenți! Mai scriu și poezii. Poezia asta e valabilă și pentru ortodoxi, și pentru catolici, și pentru penticostani, pentru toți. Că pe toți ne cheamă Dumnezeu la mântuire, la pocăință. Și aș vrea, noi românii iubim foarte mult schimbările. Ne plac schimbările, dar e trist că nu ne plac schimbările pe care Dumnezeu vrea să le facem în viața noastră. Și vreau să închei o scurtă poezie. Dar vă rog din toată inima, fiți atenți la poezia aceasta. Schimbăm cam tot ce s-a învechit. Schimbăm mașina, frigiderul, mobilierul, garderoba, dar nu schimbăm și caracterul. Schimbăm adresa, chiar și țara, orașul și așezările, dar nu schimbăm din rău în bine trăirea și obiceiurile. Schimbăm serviciul, chiar și școala. Schimbăm prietenii cei mulți, dar nu schimbăm spre mai bine purtarea ca celor sfinți. Atenție pentru frații penticostali. Schimbăm păstori și comitete, programe și orânduiri. Dar nu schimbăm a noastre fapte, ce seamănă doar amăgiri. Schimbăm tablete, telefoane și experiențe de servici, dar nu schimbăm și atitudini, făcându-ne smeriți și mici. Schimbăm în rând cu lumea toată ce ni se pare demodat, dar nu schimbăm spre pocăință și crezul cel neadevărat. Trăim continuă schimbare spre infinitul dureros. Schimbăm pe Domnul pe gunoaie și renunțăm chiar la Hristos. Schimbăm, ce trist, și locul veșnic. Din paradis ne aduc rău. Schimbăm pe lucruri pieritoare speranța în bunul Dumnezeu. Și ultima strofă. E timpul de o schimbare vie. Să ne apropiem de cer, schimbând umblările din fire cu acele sfinte din etern. Amin? Amin. Să binecuvânteze Domnul întreaga audiență, să facem schimbări în bine din punct de vedere spiritual, să binecuvânteze Domnul familia. N-am putut să cânt în seara aceasta,
nu pot, să când sănătatea îmi permite, dar cu inima sunt aproape de dumneavoastră și Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare dintre dumneavoastră. Amin. Și nici ca cei bătuți de vânt. Avem un Dumnezeu ce veșnic, ne bizim la Său cuvânt. Noi nu suntem o întâmplare. Noi nu suntem ai nimănui. Suntem sămânță din Cel veșnic. Suntem lucrarea mâinii Lui. Chiar dacă ne întoarcem în țărână, ne întoarcem fiindcă El a spus, dar tot El ne-a adus salvarea și ne-a adus-o chiar Iisus. Și toți care purtăm pe cetea Celui ce ne-a răscumpărat, să avem o nădejde vie și să nu fim disperați. Căci vine ziua cea promisă când ca Iisus vom învia și în trupuri noi, nemuritoare, cu toți cei dragi ne vom revedea. Abia atunci va fi viața în sensul ei adevărat. Abia atunci vom pricepe de ce așa a procedat. Când vom vedea neprihănirea fără sămânță de păcat, când vom vedea dumnezeirea pe chipul nostru imprimat, abia atunci vom pricepe de ce am trecut toți prin cuptor, ca să dispare tot ce-i zgură și tot ce este muritor. De aceea eu vă vorbesc acum la toți, nu celor vii, să trăim o viață sfântă de vrem cu Domnul veșnicii. Ca la sfârșitul vieții tale să ai nădejdea cea meu. Să poți să spui, eu plec acasă, eu plec la bunul Dumnezeu. Să poată cei rămași în urmă să spună, a plecat zâmbind, când a văzut solia sfântă din cerul despre el venind. Și în momentul întâlnirii cu acel care a venit de sus, s-a luminat deodată fața și apoi, iubiții mei, s-a dus. Acesta e finalul vieții a celor care cred de plin. O, bizuiți-vă pe Domnul și vom fi în veci cu El. Amin. Ajungem la un moment dat când trecem hotarul și hotarul este aici. Este un moment dat în viața noastră când Dumnezeu ne cheamă acasă. Sau Dumnezeu spune, aici s-a sfârșit fiul vieții tale. Ceea ce facem pe pământ, ceea ce alegăm, ceea ce aducem, ceea ce ducem, ceea ce vorbim în fiecare clip a vieții noastre,
se sfârșește într-un moment ca acesta. Noi nu putem vorbi la cei morți care au murit în Domnul, cei care au plecat acasă, cum spunem noi și ne place să spunem lucrul acesta, care au plecat la Domnul, nu mai putem face nimic pentru ei. Dar ne adunăm în momente ca acestea să ne amintim cât de trecători suntem. Ne adunăm în momente ca acestea să fim alături de familia îndoleată, ne adunăm în momente ca acestea să ne rugăm pentru aceia care trec prin încercările acestea și să rugăm pe Dumnezeu ca Dumnezeu să-i binecuvinteze și să-i întărească. Nu contează cât de bătrâni sunt părinții, o să fie și 150 de ani, tot părinți. Tot trăim cu dorul după părinții noștri. Tot ne gândim că parcă mai era loc pentru ei pe pământ. Dar Dumnezeu hotărăște atât de bine în dreptul nostru. Cum face Dumnezeu? Face cel mai bine. Slăvit să fie numele Său. În Apocalipsa, capitolul 3, am văzut versetul 11 atât de frumos pe perete la dumneavoastră. Am văzut aici că spune Dumnezeu este dragoste. Și am văzut aici, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați, căci eu vă voi da odihnă. Apocalipsa, capitolul 3, versetul 10 spune, fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării care să vină peste lumea întreagă, ca să încerce pe locuitorii pământului. Eu vin curând, păstrează ce ai ca nimeni să nu-ți ia cu luna. Eu vin curând, păstrează ce ai ca nimeni să nu-ți ia cu luna. În după amiaza aceasta, fiecare dintre noi să ne întrebăm ce avem în inima noastră. Ce am adunat în inima noastră. Ce avem în inima noastră ne va ține cu luna în momentul când vom trece de pe pământul acesta. Ce am adunat în inima noastră ca oameni, ca creștini, ca copii al lui Dumnezeu. În ziua când ne vom întâlni cu Dumnezeu, vom sta în picioare sau vom pleca capul de rușine. De aceea, după amiaza aceasta, dragi frați și surori, familie îndoleată, aș vrea să vă spun cu toată dragostea că și Dumnezeu ne iubește pe toți. Dumnezeu pentru fiecare dintre noi a hotărât în momente de trezire, momente de binecuvântare, momente în care să ne apropiem de El, momente în care să ne gândim că suntem trecători. În după amiaza aceasta a hotărât momentul acesta în care să ne gândim că suntem trecători. Venim de la munca noastră, venim de la legarea noastră, venim de la dările care le avem la stat, ne gândim că toate lucrurile sunt atât de instabile și toate lucrurile sunt atât de trecătoare. Dar un singur lucru nu este trecător, dragostea lui Dumnezeu față de noi. În Corinteni 1:13 spune ultimul verset, dar rămân aceste trei, credința, nădejdea și dragostea. Dar mai presus de toate este dragostea, fiindcă dragostea este Dumnezeu. Haideți să ne apropiem de Dumnezeu. Haideți să ne trezim la viață, să ne gândim că suntem trecători. Și să ne gândim că și Dumnezeu ne iubește pe fiecare dintre noi. Și dragostea lui Dumnezeu, care și-a arătat o față de noi, este aceasta, că a dat pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El să nu moare, ci să aibă viață veșnică. Este pe pământul acesta o moarte și o viață, dar este și în cer o moarte veșnică, iadul veșnic și este raiul veșnic să stai în prezența lui Dumnezeu. Este masa aceea în care însuși Domnul Iisus se va încinge și va sta cu noi la masă. Haideți să ne trezim la viață, să ne dăm seama că într-o zi vom sta și noi în rama aceea. Ne gândim că suntem tineri, mai avem putere. Unii au murit în somn, alții au murit în accidente de mașină și știm că în România mor foarte mulți în accidente de mașini. Alții au făcut infarct și au murit pe loc. Și au stat în rama aceea. Ne vine gândul și nouă să stăm în aceeași ramă. La unii peste un an, la alții peste 3, la alții peste 10. Spune versetul 10, fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării. Apoi versetul 11, eu vin curând, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cu luna. Este cineva care dorește să ne ia cu luna. Și acesta este întotdeauna diavolul. Ca să ajungem la un sfârșit fericit, la un sfârșit în care să spunem ca Apostolul Pavel, aici mi-a sfârșit alergarea, de acum mă așteaptă cu luna veșnică. Să ajungem la sfârșitul acesta trebuie să ne păzim de acest om sau de acest
de această ispită, de această luptă care avem de dus, să ieșim biruitori în lupta aceasta care avem de dus în fiecare zi, să nu ne ia cu mâna. Și Dumnezeu să ne ajute pe fiecare în parte. Amen. Continuând asta înaintea Domnului, în prezența lui Dumnezeu, vedem fiecare dintre noi putem să ascultăm și nu este suficient. Suntem chemați să punem și în practică. În seara aceasta ni se vorbește din cuvânt. E seara când auzim și apoi să ne ajute Domnul să punem în practică. Amin. Continuăm să ascultăm corul Bisericii Betelăițcani, slujit Domnul prin cântare, Dumnezeu să-i binecuvânteze. Apoi, fratele Cristi Căuniac, ne va sluji Domnul prin cântare. Hristos,
câștigare pe pământ. Ești gata de răpire, cu haina pentru bire, te întreabă azi pe tine Duhul Sfânt. Candela ți-e aprinsă, sau e aproape stinsă, mai ai din unde lemnul sfânt în vas. La ușă bate Domnul, să nu te prindă somnul, răpirea poate fi în orice ceas. Ești gata, frate, pentru întâmpinare, întreabă-te atunci unde vei fi. Noi nu știm clipa când Iisus apare, dar știm că Cel ce vine va veni. Noi nu știm clipa când Iisus apare, dar știm că Cel ce vine va veni. Trăim cu toți momente, când mari evenimente, la fiecare pas ne prevestesc o zi de judecată, în care lumea toată va sta înaintea tronului ceresc. Trezește-te acum, să nu îți pierzi cu luna, mai e puțin și noaptea-i pe sfârșit. Biserică aleasă, mai luptă, mai veghează, poporul meu fi treaz, fi pregătit. Ești gata, frate, pentru întâmpinare, întreabă-te atunci unde vei fi. Noi nu știm dacă când Iisus apare, dar știm că Cel ce vine va veni. Noi nu știm clipa când Iisus apare, dar știm că Cel ce vine va veni. Se dau mereu semnale, să fim atenți pe cale, răpirea-i mai aproape azi ca oricând. Cuvântul ne vorbește, ceva se prevestește, mai mult ca niciodată pe pământ. Se aude iarăși glasul, Fecioară, umple-ți vasul, s-apropie ai dimineții zori. Ferice de cei care mai stau în așteptare, că cei vor fi răpiți mai sus de noi. Ești gata, frate, pentru întâmpinare? Întreabă-te atunci unde vei fi. Noi nu știm clipa când Iisus apare, dar știm că Cel ce vine va veni. Noi nu știm clipa când Iisus apare, dar știm că ziua aceea va veni. Suntem în seara aceasta aici, împreună cu o parte din Biserica Betel, pentru prețuirea care o avem față de Vali, de Gina, de copiilor, de fratele Ionica, de sora Mariana și copiilor și de ceilalți membri ai familiei cu care ocazional ne-am mai întâlnit, poate și la întristări și la bucurii. Am venit în seara aceasta să fim împreună cu voi, pentru că înțelept este să fii într-o casă de joale, că acolo inima se face mai bună. Acolo îți aduce aminte de sfârșitul oricărui om. Și indiferent că am calculat așa de minte imediat, vârsta de 84 de ani e lungă. Dar oricât e ea de lungă, într-o zi se termină.
Și rămân în urmă doar amintiri și rămân în urmă doar lucruri pe care le-ai făcut pentru Domnul. Mă gândeam, în timp ce fratele Daniel spunea ceva, că cea mai mare tragedie nu-i moartea. Cea mai mare tragedie e să trăiești o viață fără rost și fără scop și fără nădejde și fără speranță și fără credință. Ce să faci? Cum să trăiești viața aceasta, care oricât e de mare, e mică în comparație cu ceea ce urmează, cu veșnicia? Cum să trăiești viața aceasta? Ca la final, să te prezinți din nou înaintea Domnului cu ceea ce ți-a dat El, adică cu darul vieții, și să-i aduci înaintea Domnului, că ai trăit-o frumos, ai împodobit-o și ai redus-o ca o ofrandă din nou Stăpânului, că ți-a făcut harul acesta să trăiești între cei 8 miliarde de oameni care sunt poate ceva mai mult sau mai puțin, și ai avut șansa să-L cunoști pe Domnul. Știți că cele mai importante cuvinte din viață sunt cele de pe patul morții, sau din ultima clipă. Chiar unii oameni țin cu strictețe ca cei ce au spus părinții sau cei dragi lor să se împlinească dorințele lor. Ei, în seara aceasta, în scurte cuvinte, atâta cât mi-au sugerat frații, sper că nu o să depășesc, și mi-am propus lucrul acesta, să privim în viața unui om mare al lui Dumnezeu, care se apropia de clipa morții și el știa lucrul acesta. Cu lucrul acesta vreau să spun că noi, Dumnezeu nouă, ne-a dat o singură zi de trăit. Care știe ce o să facă peste o săptămână? Sau cum o să arate? Și viața noastră tot așa e câteodată. Nu atingi, te doare într-o parte, cârie în cealaltă parte. Așa e viața. Ei, cum să trăiești viața aceasta, ca la finalul ei să o trăiești frumos? Omul acesta, care a trăit totul la intensitate maximă. El când a fost în nelegiuire, când nu l-a cunoscut pe Domnul, a făcut totul până la maxim. Când s-a întâlnit cu Domnul pe drumul Damascului, e vorba de apostolul Pavel, când s-a întâlnit cu Domnul pe drumul Damascului, de acolo a pornit viața într-un maraton și în continuu, fără oprire, fără nicio ezitare, fără nicio brumă de îndoială că ceea ce i s-a arătat este adevărat sau nu. Și el niciodată, omul acesta, n-a dat înapoi. Niciodată nu s-a oprit. Așa trebuie să trăim noi. Și el spunea tânărului său colaborator în 2 Timotei, capitolul 4, versetul 6, căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am luptat lupta cea bună. Mi-am isprăvit alergarea. Am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Domnului. Scria apostolul Pavel din închisoarea din Roma, de undeva din 6-7 metri pătrați, undeva sub o stâncă stătea acolo, și scria ucenicul lui care era în libertate și spunea, clipa plecării mele este aproape. Pentru că omul acesta a trăit, repet, cu scop și parcă fiecare minut, fiecare zi și fiecare an care a trecut știa ce are de făcut. Și știa că mă duc la Roma să vestesc Evanghelia la împărat și apoi să fie decapitat, pentru că el era cetățean roman și nu aveau voie ca cetățenii romani să fie crucificați. Ce să facem? Cum să te porți? Cum să ne purtăm în viața aceasta? Ca la final să fim încununați. Pavel spune multe lucruri, dar vom alege 3. Repede. Primul lucru. M-am luptat lupta cea bună. Cum să fii încununat? Primul lucru. Să lupți lupta cea bună. Cu alte cuvinte, poartă războaiele
Domnului și nu ale tale. Vreau să spun tuturor, indiferent de ce credem în seara aceasta și cum ne trăim viața. Tu nu ești la întâmplare. Venirea ta pe lume n-a fost dragostea a doi părinți, ci a fost planul din veșnicia lui Dumnezeu. Tu ai venit în seara aceasta, tu ești în lumea aceasta cu un scop bine definit. Nu-i tragedie, ce spuneam la început, să mori. E tragedie să trăiești o viață fără scop. Și să-ți alegi în viața aceasta scopuri mărunte, care de obicei sunt bune. E bun să-ți termini școala, unii luptă să-și facă un nume prin învățătură, lăudat să fie Domnul, este bun, dar este mărunt. Unii vor să aibă o avere, așa cum se vorbea. E un lucru poate bun pentru unii, pentru alții îl pot duce departe de Domnul, dar este un scop mărunt. Scopul cu care ne-a creat Domnul și suntem în seara aceasta aici, e să aducem glorie lui Dumnezeu. El te-a creat cu un scop, ți-a definit traiectoria în viața aceasta, tu nu trebuie să bâșbi. Deci, deși Apostolul Pavel în Areopag spune că Domnul este aproape de noi, dar să-L căutăm. Adică dați-vă și voi silințele să vedeți care este scopul. Poți să-ți înțelegi scopul în viață, căutând tot felul de filozofii, căutând, primind sfaturi din stânga și din dreapta. Dacă îți spun în seara aceasta, este un scop măreț. Scopul de a aduce glorie lui Dumnezeu. De aceea, Apostolul Pavel spune, m-am luptat lupta cea bună. Nu dur războaiele tale, nu dur războaiele familiilor, a bisericii, a religiilor, scopuri personale, ambiții, îmbogățiri, moșteniri sau alte lucruri. Am fost creați ca să aducem glorie lui Dumnezeu. Ștefan Martirul și-a înțeles menirea și într-o zi a stat drept în fața multor oameni care se uitau la el și plin de ură și el îi spunea că voi sunteți aceia și au început să scrâșnească din niți. Au luat pietre și au început să arunce spre el. Știți care au fost cuvintele lui? Tată, iartă, au început războiul cu el. Știți când ți se descopere și când îl vezi pe Domnul și cerul deschis? Când faci ceea ce te chema Domnul să faci, nu ceea ce crezi tu că faci. Voia lui Dumnezeu cea bună, sfântă și frumoasă pentru viața noastră, nu-i la cheremul fiecăruia, ci este împărtășie cu Domnul pentru îndurarea lui Dumnezeu. Trupurile noastre să le aducem jertfă pe altar și mădularele noastre să fie în slujba Domnului. Al doilea lucru pentru care vrem să primim cununa, trebuie să-l facem. Nu te lăsa distras de nimic. Spune, mi-am isprăvit alergarea. Nimic nu m-a lăsat distras de la scopul pentru care am fost creați. Apostolul spunea, și noi, fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa mare de martori, Evrei, capitolul 12, să alergăm drept în alergarea noastră, să ne uităm țintă la capetenia de străjire și a credinței noastre. Stă cerul întreg, stau înaintașii noștri, poate cu alte cuvinte, și privește la noi și ne spune în seara aceasta, mai aleargă, mai fă un pas, nu te dau bătut. Scopul. Imaginați-vă că ar trebui să ajungeți la nunta fiului dumneavoastră la București și v-ați oprit pe undeva prin Bacău și v-ați pune pe toloacă, v-ați mai jucat cu o piatră și uităm că scopul este să ne întâlnirea cu fratele cel mai mare, cu fata noastră, cu mirele. Exact aceasta. Apostolul Pavel, omul acesta, după ce l-a întâlnit pe Domnul Iisus Hristos, v-am spus, parcă cu manșa în cap, accelerat la maxim. Când a plecat în Efes, omul acesta despre care istoria, avem mai puține date despre el, spune că era de 1,50 m, cu o vorbire destul de greoaie, cu niște ochi care îi reclamau continuu, care nu era un orator și un vorbitor foarte bun. Omul acesta s-a dus în Efes și a început să-L vestească pe Domnul. Și când un singur om și-au început să vină oamenii la Evanghelie și s-au făcut oamenii care au văzut că cei din care vindeau tot felul de lucruri idolești au spus, hai să facem un protest și au început să strige, mare este Diana Efesenilor. Mare este Diana. De ce? Pentru că un om plin de Duhul Sfânt, care a înțeles că nimic nu m-a distras, eu mi-am isprăvit alergarea. Și în epistola acesta, în aceeași epistole spunea, Dima m-a părăsit,
Sunt singur, la întâiul meu răspuns de apărare, nimeni n-a fost lângă mine. Dar totuși Domnul a fost acolo. Eu niciodată nu m-am așezat. Eu niciodată când frații mi-au spus lucruri rele, eu n-am renunțat. Eu niciodată când, poate din familie n-am avut susținere, poate chiar din partea soției sau a soțului, când am avut susținere, poate din partea colegilor. Eu am făcut lucrarea pentru că eu am un scop. Și scopul meu este veșnicia. Lăudat să fie Domnul. Și ultimul lucru. De acum, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum, mă așteaptă cununa. Am păzit credința. Poate cuvinte, am conservat-o. Eu n-am diluat credința. Eu n-am făcut-o nici liberală, nici legală, legistă. Eu am păstrat credința. Cum am primit-o de la Domnul, el îi spunea celor din Galatia că am primit-o, spunea, am fost în Arabia, probabil acolo a fost revelația și întâlnirea lui cu Domnul. Și omul acesta, Pavel, despre care am vorbit până acum, spune, eu am păzit credința. Și atunci când frații, când m-am întâlnit cu Petru și l-am prins în lanțul fățărnicii, eu i-am spus, ăsta e de-al nostru, vrei. Copilul meu, cum să-l scot în prăjină? Spune, am stat împotrivă. Am păzit credința. Aceleași lucruri care le-am spus copiilor mei, le-am spus și înaintea dumneavoastră. Acele lucruri pe care le-am trăit eu și Apostolul Pavel, în Filipeni, capitolul 3, spunea, alerg spre țintă. Dacă, oare ce știa Apostolul Pavel? Dacă voi putea și noi nu știm. Pentru că noi tare mulți dintre noi suntem la relantiu. Și spune, alerg, muncesc, merg, până la final, dacă voi putea. Pentru că există pericolul iminența căderii. Să o clipă de neatenție. De aceea o versetă de cântare spune, să mor de sete, n-am să beau din apele stricate care le întâlnesc în lumea mea. Să mor de fric, tot n-am să îmbrac, ce diavolul îmi întinde. Să mor sărac, să n-am să îmbrac. Pe Domnul nu-l voi vinde. Și vedem în Apostolul Pavel, un om dârț, care spune, m-am luptat, dar n-am dus războaiele mele. Pentru că eu am venit în lumea aceasta nu ca să-mi fac eu ce cred eu că îs. Eu am fost programat, Efeseni, capitolul 1, înainte de veșnicie. Și știu că Dumnezeu mi-a spus că eu o să fiu soț și soție, sau o să fiu copil, o să fiu slujitor și eu vreau să-mi duc slujba până la capăt. Apoi spune, nimeni nu m-a oprit. Am luat-o. Și când am luat alergarea, spunea el în capitolul 9 din Corinteni, cine aleargă, cine luptă și nu luptă după rândul el și nu merge până la capăt, nu primește. De aceea poate sunt aici frați în seara aceasta. Poate sunt mame care spune, am renunțat. Am obosit. Poate frați care spune, nu mai vreau. Să ne uităm la un om, nu la Domnul Iisus Hristos, pentru că El este, am putea spune, El a fost Iisus. Să ne uităm la Apostolul Pavel, El îi spunea, uite-te la Progar, uite-te, și spune, uite-te la mine, Timotei, uite-te la mine. Haideți ca în seara aceasta să ne întoarcem din nou la Evanghelie și la Cuvântul lui Dumnezeu. Și dacă sunt oameni care încă n-au găsit adevăratul scop, primul scop în viață este mântuirea sufletului tău. Că va veni o zi când toate se vor termina și se vor întâmpla după moarte cel puțin 3 judecăți. Prima este în clipa morții. Va trimite stăpânul să te ia. Celui care i-ai slujit, ăla va veni să te ia. Și unii strigau, mi-e groază! Și îmi spunea asistenta, ce-a făcut femeia asta? Zic, nu știu. Era destul de vârstă. Și alții spunea, eram cu bunicul meu, spunea, îl văd. Aștept și o să aude ceva. Vine să mă ia. E diferență. Scopul principal este să te întâlnești cu Domnul. Va fi o altă judecată la judecata bisericii când vom primi răsplata. Și va fi o judecată când toți, niciunul, nu va lipsi. Spunea cineva, va fi și biserica acolo? Da, va fi și biserica. Ca să ne dea de exemplu și o să spună, eu am fost în Suceava, în 2025, dar nu puteai să trăiești pocăința. Și să-ți permite că au fost niște oameni aici care au trăit. Vom fi acolo ca să ne arate cerului și vom primi cununa. Cununa despre care spunea Apostolul Pavel. Și la final ne vom da seama că am ajuns acolo, nu prin ceea ce am făcut noi, nu faptele noastre ne mântuiesc, ci este harul și dragostea lui Dumnezeu. Și cei 24 de bătrâni, cei care erau în Apocalipsa, își luau cununile și le aruncau înaintea
Domnului Iisus Hristos și vor spune, tu ești vrednic, că datorită ție noi am ajuns într-o zi acolo, unde este și sora, și mama, și bunica dumneavoastră, acolo vrem să fim cu toții. Amin. Spune cuvântul lui Dumnezeu, în afară de fericirile de pe munte, am găsit o altă fericire mult mai mare. Și spune în cartea Apocalipsa, capitolul 14, versetul 13, în felul următor. Și am auzit un glas din cer care zicea, scrie, ferice de acum încolo de morții care mor în Domnul, da, zice Duhul, ei se vor odihni de ostenelile lor, căci faptele lor îi urmează. Cred că fiecare dintre noi am dorit să avem parte de această fericire. Fiecare dintre noi am dorit ca într-o zi Dumnezeu să ne cheme pe nume. Fiecare dintre noi am dorit ca împreună cu cei dragi ai noștri să ne întâlnim în locul pe care Domnul Iisus Hristos a dus să ne pregătească tuturor celor care iubesc venirea lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne pe fiecare dintre noi. Ne cerem scuze, poate unii dintre frați poate n-au fost folosiți, ne cerem scuze și mulțumim în același timp fraților, surorilor și ne rugăm în continuare pentru familia îndurerată, Dumnezeu să-i mângâie, Dumnezeu să-i îmbărbăteze în aceste momente. Spunem totuși noi că sunt grele, dar vreau să vă spun, noi cunoaștem partea de dincolo sau partea sau locul în care noi trebuie să ajungem. Și spune Evanghelia despre locul acela pregătit, acolo nu va fi durere, nu vor fi lacrimi, nu va fi suferință, nu vor mai fi spitale acolo, nu vor mai fi boli, nu va mai fi cancer acolo, ci acolo va fi bucurie în vecii vecilor. Ne pare rău în momentul când ne despărțim, dar așa cum aminteam de la început, dorim ca într-o zi să ne reîntâlnim cu cei dragi ai noștri, Dumnezeu să fie binecuvântat. Dorim ca să dăm posibilitatea celor din familie, poate au un gând, o mulțumire, Domnul să-i binecuvânteze. Amin. Și apoi vom încheia. Am fost plăcut surprins, nu m-am așteptat. Vreau doar să mulțumesc celor care sunteți prezenți, poate colegi de muncă, prieteni, consăteni, frați, surori, corul. E prima dată în viața mea când am trecut prin așa ceva și am simțit un sprijin deosebit. Nu mă așteptam, cred că dacă ar fi fost mama, s-ar fi bucurat să audă corul cu cânt atât de frumos. Ceea ce vă doresc ca bunul Dumnezeu, oricare ar fi, de orice religie ați fi, să vă dea sănătate, să vă bucure, să vă bucurați de copii, să vă bucurați de soții, de soți, să vă împlinească Dumnezeu toate dorințele care aveți, să vă asculte. Și dacă nu l-ați găsit pe Dumnezeu încă, căutați-L că îl veți găsi. Și vreau, împreună cu mama, împreună cu toți care suntem aici, când va veni ziua chemării, să putem să ajungem toți în Împărăția lui Dumnezeu. Vă mulțumesc din toată inima și Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Mulțumesc încă o dată fraților care au slujit în seara aceasta prin cântare. Domnul să vă binecuvinteze corul de la Ițican, frații care au slujit și nu, în ultimul rând, tuturor fraților care ați avut dragostea și bunăvoință să fiți prezenți în adunare. Dumnezeu să vă binecuvinteze, v-ați arătat dragoste față de familia îndurerată. Domnul să vă binecuvinteze pe fiecare dintre dumneavoastră. Cu toți împreună am dorit să ne ridicăm pe picioare și pe fratele Liviu Ujeniuc. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Amin. Vă mulțumesc. Mă întâlnesc cu corul doar în momente mai sumbre. Fiți binecuvântați. Pe asfalt, un copil de la orfelinat
a desenat o femeie cu mâinile întinse, apoi s-a cuibărit, s-a ghemuit în brațele acelei femei. Acolo se simțea bine, pe asfalt, în brațele acelui chip desenat. Eu am fost binecuvântat. Și noi. Că am avut mamă 60, 50, 40 de ani. Mi-aduc aminte de un scriitor chinez, Watchman, ați auzit de el, spunea la un moment dat, dacă cineva ar veni să îmi argumenteze că nu există Dumnezeu și ar veni cu argumente cât toate armele din arsenalele lumii, eu nu l-aș crede. Și știți de ce? Dădeam un răspuns. Pentru că eu personal îl cunosc. Cu mult timp în urmă, cineva, și a citit în Biblie, în Ioan, pe timp de noapte, ucenicii au vrut să pescuiască. La ivirea zorilor, pe malul mării, era o persoană care îi aștepta cu jaratec și cu pește prăjit. Și în acea corabie erau foarte multe lume, mulți ucenici. Unul dintre ei a spus un cuvânt. Este Domnul. Celălalt ucenic, Petru, a auzit și ce a făcut? A sărit din barcă. El a înțeles mai mult ca oricând, la fel ca și mama noastră, că acolo pe mal este cei doi bănuți dați Angelului. Iubirea și iertarea. Și Petru s-a dus primul ca să se cuibărească în brațele Fiului lui Dumnezeu, ca să primească iertarea și alintul și iubirea. Am învățat asta de la mama noastră, când ne citea din Biblie, când aveam câțiva anișori, și ne rugăm ca acolo sus să fie împreună cu Tatăl nostru, cândva vom ajunge și noi. Aș vrea să amintesc de cei care nu sunt, Brândușa, sora cea mai mare, undeva prin Portland, urmez eu, apoi fratele Ovidiu, la fel n-a putut veni în Statele Unite, Ionica, Aurora, la fel, prin Oregon, Jenny și Gina. O știți, nu? Aș vrea să îi mulțumesc și ei. Îți pup mâinile care au grijă de mama noastră. Domnul să-ți dea sănătate. Mulțumesc. Vă mulțumesc tuturor. Fiți binecuvântați, o seară binecuvântată. Mă bucur că am ajuns. N-am fost în frumoasa de când Gina a luat-o pe mama la ea, peste 2 ani de zile. Mi-era dor. Dar, vă spun sincer, nu am la ce să nu mai atrage. Cât erau părinții, veneam des. Când nu mai sunt, așa e viața. Astăzi sunt ei, mâine urmăm noi. Nu uitați lucrul acesta. Încercați să cunoașteți pe Cel care dă viață, care ține în mână toate lucrurile, care coordonează tot ce mișcă, tot ceea ce se vede, în mâna căruia suntem și noi. Și avem nevoie de această relație apropiată, pentru ca Dumnezeu într-o zi să vină și să-ți spună: vină acasă. Vă încurajez. Multă binecuvântare pentru cei care doresc și pentru mâine să vină. Vă așteptăm mult har și multă îndurare. Mulțumesc încă o dată tuturor fraților, surorilor, celor care au cântat, Domnul să vă binecuvânteze, celor care au slujit din cuvântul Scripturii și nu în ultimul rând ne rugăm ca Dumnezeu să mângâie, să îmbărbăteze și să
Nu știu dacă nu sunt copiii slăciorii mea, să știi că azi am avut și la 12 sau unul scos de la școală și te mulțumesc. Ce faci, mulțumim. Veneam, plecam. Mulțumim. Leonică, de la tine ai învățat sau tu de la ea? Porter? Ah, înțeles. Da, nu. Da, ce să zic, mașina a trecut de cred. Așa e, să știi. Hai, pa, Vale. Hai, Isabel. Apoi, Doamna Mariana, care vă știe, că la introducătoarea de digitalizare, mi-a părțit. Nu mai aveam, faci drumul la voi, dar spui să vezi înainte un și este de portare de pasă. Foarte moment. Eu n-am fost doar la mama. Vezi, e că trage pe acolo. Dați copiii la școală, la liceu. Și greu de spărți. Avem un biserică. Aia e simplu. Amin. Hai că nu e încă nimic. Da, da. Я не знаю, я не știu, это не meu curat. Da? Felicitări, că am auzit că faci pași importanți în viață. Mulțumim. Ne așteptam, știam de mult.